Johnule, am primit perna hâț cu paiete care își schimbă fața cum vrea ea, Jonuțule, și am terminat cea mai fresh ședință. Doamne! Sunt în vlog la Dorian? Am terminat cea mai fresh ședință cu și despre cel mai fresh videoclip, Jonuțule, cu nebunul ăsta. Mamă. Ne pregătim să lansăm, bossule. De fapt se pregătește să lanseze. Cel mai mare hit din țara asta, ca să știți de la mine, că nu mai există așa ceva. Vine, revenim. Hâț, tată, era să dărâm plexiul ăsta de la Dorian Popaș. Pop-up, shop-up, mop-up, pop-up. Ce faci, mă? Zici că e casă să moară. Ca să nu știi ce e aici. Aici o să fie magazinul dorianpopa.ro, bă, băiatule. Când scoți mărciu, mă? Nu știu. Nu știu. O să avem cel mai fresh magazin dorianpopa.ro chiar aici la Universal Media Pro Music, Jonuțule. Poate și magazin Abi, dacă mă enervez. Așa că țineți ochii. Bossule, Abi și-a pus deja mărciu aici. Și-a adus cutia cu... Ce să stea, bă, deci trebuie să vedem. Ce e ăsta cu Michael Jackson, bă? Woman, e de fete. Mărciu, mă, frate. Ce este, mă, frate, mă? Ia uite, mă, tricouaș cu Michael Jackson. Ale cu astea, mă, Andreea. Păi, da, e mărci internațional. E mărciul lui Michael Jackson? E mărciul lui Abi. Wow, boss, avem mărciul lui Michael Jackson la Universal Music, joacă. Mamă, sunt șocat, Jonuțule. Gata, am terminat. Revenim, Jonuțule, cu vlogurile când o să facem toată chestia asta nebună în magazin de nota 20. Și piscina? Aici facem și piscină în spate. Piscina o facem aici. Facem jos la subsol, că avem pe mai Da, jos. uite că e și deck pus deja, vezi? La fix. Gata, visăm, aiurea.